De departe, clisura Dunării a fost punct de atracție turistică pentru sute de români. Profitând de mini-vacanța de 1 iunie, dar și de prima zi în care au putut ieși din localitate fără declarație pe propria răspundere, oamenii au plecat în drumeție. Din București, Craiova, Caraș-Severin și chiar din Brașov, turiștii au pus în autoturisme strictul necesar și au pornit la drum într-o călătorie, fie doar și pentru o zi. Sunt bucuroși că au scăpat de restricții și spun că le-a fost dor de aerul curat de la malul Dunării. Deși sunt la doi pași de clisură, aceste tinere din Turnul Severin s-au bucurat de prima zi de relaxare în care au fost libere să iasă din localitate fără restricții. Au profitat din plin de ea, au imortalizat momentul cu o mulțime de fotografii și au mers să viziteze o prietenă pe care nu o mai văzuseră de mult. Din Severin? Turnul Severin? Da. La o înțe și la o mică plimbare? Da, da, da. Este prima după nebunia asta? Da, este prima. Și cum găsești zona? Foarte frumos, e și vremea frumoasă, cooperează cu noi și ne bucurăm să fim aici. O mică ședință foto. Da, cu baloane. Relaxare. Da. Am ieșit împreună cu copiii. De fapt, mergam o prietenă la Zvinița și o să merg și la Zvinița, că n-am văzut-o de o jumătate de an, mai bine zis. Așa, și am zis să ne oprim aici cu copiii să facem poze ca și amintire. Cum vi se pare locul? Ok, super. Foarte mulți turiști care au ajuns în clisură au venit din județul Dolj. Este și cazul acestor familii din Craiova care s-au gândit că o scurtă călătorie în natură ar putea să le facă ziua mai frumoasă. Și le-a reușit. Fiind și prins în anul școlar și așa, am să ieșim și noi după carantina asta, puțină plimbare. Noi venim din Craiova, aer curat, frumos. Păcat că nu sunt deschise restaurantele, cazările, mă rog, pensiuni, restaurante, ce mai era de deschis pe aici, dar să sperăm că în curând... Și cu plecări și vara asta la mare, Doamne ajută să... Că ne-am săturat de două luni, am mai ieșit. Am zis să și păstrăm restricțiile și tot ce s-a ținut. Am ieșit doar pentru strictul necesar. Și nici nu... Da, am ieșit acum în familie. Facem un tur așa, că cu ieșirea asta din... Și cam asta e. Cunoșteați zona? Am mai fost. Cum vi se pare? E superb, ales peisajul și toate cele. Ați încercat să o plimbare cu barca? Sau acum o să încercăm, da. Da. Cum este după toată perioada asta? De asta am și ieșit, am ieșit cu familia. Totul e bine. O, o să zic eu, aer. Aer curat, frumos, peisajul. De la Băilești. Da. Din Dolj, de la Băilești Dolj și am ieșit la o după amiază cu copilașii ăștia, nu știu, de 1 iunie. Să le face surpriză. O surpriză, da, da, da. Cum e prima ieșire după perioada asta de... Nu e prima ieșire, am mai avut, dar scurte. Am mai avut. Asta e cea mai lungă? Asta este cea mai lungă, da. Asta a fost în clisură? A mai fost, e a treia oară, a patra oară când... Dar să fie mai aproape de noi, deși am prins, nu mai am buscat de pe drum. Da? Ne-am descurcat. Cum vi se pare zona? Zona e foarte frumoasă. Aer curat, e frumos. Din Craiova suntem. Zona, ca de fiecare dată, ne încântă. E o zonă foarte frumoasă, am fost aici, cred că de când au început să facă saltoia din 94 și mi se pare super ok. Și aș veni de fiecare dată cu mare plăcere aici. Ați ieșit un pic din casă după toată? Nebunia aceasta cu pandemia, da, am ieșit un pic din casă să... După cum vedeți, suntem decât în grup de 3, încercăm să păstrăm distanțierea socială și să sperăm că va fi ok până este la sfârșitul. Este prima ieșire după... Da, este prima ieșire după... din martie. Și chiar ne simțim bine. A fost greu, a fost dificil Da, zice că a fost destul de dificil. Dar trebuie să mergem mai departe, să trecem peste toată chestia asta cu pandemia. Ca de fiecare dată, plimbările cu barca au fost și atracția acestei zile. A fost și alegerea acestui grup de turiști care au venit tocmai de la Brașov ca să se bucure de natură și să le facă o surpriză și celor mici. Ne-a plăcut foarte mult, niște locuri minunate. Vremea e frumoasă, bate vântul, dar am înțeles că bate mereu și ne place mult că nu e lume, multă. De unde veniți? Din Brașov. Suntem un grup și am zis să profităm așa de prima zi de dezizolare. Se înțeleg că astăzi ați soțit, nu ați Da, da. Nu, păi am respectat izolarea și... Da, și mi-a plăcut foarte mult. Cum este așa ieșirea după atâta perioadă de... Păi a fost minunată, pentru că ne-a lipsit foarte mult natura. Și mai ales pentru copii,
locurile sunt minunate și este o vreme perfectă pentru că e lume puțină, nu este aglomerată și zona aceasta de obicei e foarte aglomerată. Le-ați făcut și o surpriză de Da, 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 exact, pentru copii am venit că este 1 iunie. Organizatorii de croaziere de pe Dunăre spun că este primul weekend mai plin după ce au fost ridicate restricțiile și speră că vara le va aduce și mai mulți turiști. A fost destul de bine, cel puțin ieri au fost mulți mai turiști mai mulți față de astăzi, azi e ceva mai slăbuți, probabil s-a terminat mini-vacanța, oamenii se îndreaptă spre case. Ce le oferiți aici? Plimbări cu șalupa, cazanele mici, cazanele mari, tot ce cuprinde obiectivele din zonă, cele două peșteri din cazanele mari, la 30 de lei de persoană, aproximativ o oră, o oră și un sfert durează excursia. Câteva pensiuni din Clisura Dunării au avut și turiști, dar numărul acestora a fost mult mai mic decât într-un weekend obișnuit de anul trecut, iar de astăzi sunt deschise și terasele, dar clienții au fost la fel de puțini.